Mi-a plăcut să-ți dau tot, am fost să ne doi. După râs vine plâns. Timpul trece, dar nu mai suntem mai copii. Dansăm pe canal, și-am lipit ce stricat cu bucurie. Mulțumesc! Vă place piesa? O încercăm o dată singuri? Doamna vrea să ne spună ceva, da? Pentru că Lidia iubește atât de mult copii, sunt convinsă că nu o să vă deranjeze această mică întrerupere. Ne roagă jandarmeria și cred că poți să faci tu. A, da. Spiridon Maria și Dragotă Diana de 4 ani s-au pierdut să fie aduse la scenă. Da? E așa? E ok? Fetelor, dacă vă găsim, vă iau pe scenă cu mine, da? Așa că veniți de unde sunteți și urcați pe scenă. Ok, simțim la fel? Iubim la fel? Gândim la fel? Te fi tu salcie la mal, la umbra ta m-aș pune. Știu că-ți pare ireală să fugim în lume, sau poți să stai aici, să-mi dai culoare. mai bine îți aduc lumea la picioare. Vreau să ies pe stradă și să urlu tare tot ce simt, să ne vadă, să ne vadă strălucit, fără măști cu zâmbet, fără să mă ascund de ei, să-mi scoți o sunet. Vreau să mă privesc în ochii tăi, toate nu mă cresc, îmi spun că s-ar putea să nu ajungă miliarde non-stop. Odată nu gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel, și nimeni n-are cum să ne doboare, nici care nu mai pare mare. Amândoi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel, te-am așteptat să fie o viață întreagă, e un destin că ne leagă. Nu credeam vreodată că există în lume cineva să mă completeze, să știu că-i jumătatea mea, să mă tempereze. De fiecare dată când e foc, să mă încurajeze, că nu să renunț la tot. Odată nu mă cresc, îmi spun că s-ar putea să nu ne ajungă miliarde nopți să te am. Și odată nu gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel, și nimeni n-are cum să ne doboare, nici care nu mai pare mare. Doi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel, te-am așteptat să vii o viață întreagă, e un destin că ne leagă. Știi că atunci când sunt cu tine, orice teamă, clipă de clipă lângă mine, știi ce mult înseamnă. Și nu mă satur vreodată să privesc, când tot ce îmi doresc ești tu, ai înțeles, da? Pentru noi nu contează ce sunt unii, nu pentru altul împotriva lui. Prințul din poveste, prințesă din Axel, nimic nu ne separă, noi sunt la fel, da? Poate nu mă crezi când spun că s-ar putea să nu ne ajungă miliarde nopți. Și odată nu gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel, și nimeni n-are cum să ne doboare, nici care nu mai pare mare. Doi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel, te-am așteptat să vii
iubim la fel și nimeni n-are cum să ne doboare. Nici lumea. Când noi doi iubim la fel, e un destin care ne leagă. Mulțumesc mult! Sunteți foarte talentați aici la Calafat. Fetele, ce faceți? Vă-i dor de școală? Nu? Mie, sinceră să fiu, mi-e foarte dor. Mergem acasă? Plecăm? Mai stăm puțin? Ok, dacă mai stăm vreau să dansați, da? Promiteți? Ok, fiți atenți. Fetele, în special voi, la următoarea piesă, mă bazez pe voi, da?